ascuțim un pic, puțin. Ba da, dar nu știu unde e aia. Aici trebuie să fie, nu? Da, tu să fii acolo. Iulică! Mămăligă. Bă, fac aia. Da, faci. Unde e? Eu nu am umblat cu ea. Eu nu am umblat cu ea. Dar ascultăm cu dință. No. Dar cu ce te-ați făcut? Bună, prieteni! Astăzi fac teme și prima dată o să-mi scriu numele Sofia, da, Sofia Porbirci, dar ca și cum e, vreau numai simplu, Sofia Porbirci, atâta. Și nu pot să începem acum, că tatăl meu caută ascuțătoarea și dacă e o țără neascuță ăsta roz, bă, e negru. Neascuțit. Neascuțit, da. Da, unde-ai pus-o? Nu știu, eu nu am umblat cu ea. Am serios. Și astăzi vreau să vă arăt cum fac eu teme. Cât îmi place mie de mult să fac teme. Îți place atât de mult de... Leșin. Uite aici, cred că e ascultătoare. Hai, scrie cu el așa, că n-ai nimic, hai. Cu ăsta vrei să zici? Nu, cu ăla. Ăla. Hai, cu mâna dreaptă. Așa? Da. Și de aici încep, da? S. Începi spre pom, da? Și te duci spre mine. Spre pom, Da. după așa și așa. Hai. S. Da, așa. Lângă el lipit O. Lângă el F. Cum? S. Adică Lângă O. stâlțără, adică așa. Da, Așa? puțin mai departe. Bine. Nu. Păi da, scrii și tu așa pe linia asta. Vezi? E o linie dreaptă. Hai, F. I. Și după ei știu eu. P. Acum spațiu, da? Lași un spațiu mai mare între ele și începi numele de familie. Pobirci. P. P. Da? Așa. O. Da, bravo. B. Da, bravo. I. I. Da. Așa? Asta nu merge. După I ce vine? Pobi. Pobi. Ia zi, pobirci. Pobir. R. Bravo. Ci. C. Ci. C. Pobirci. Ci e format din C și I. Ci. Deci C. C. Și I. Sofia Pobirci, da? Bravo. Bravo. Uitați, prietenilor, Sofia a făcut aici. Acum dăm pagina. Eu știu ce e asta. Lemn, broască, Păi da, trebuie să zici în engleză acum că e Bine, dar nu știu cum e să ud. Ud, frac, dac. Da. Ce
Ce facem aici? Hai că știu, eu eu știu. Diferent. Știu, eu știu eu. Eu știu ce. Ia. Care mașină e diferită? Bravo. Un asta. Da. Aia e deja făcută, da? Încercuiește. Acum câinele. Câine. Încercuiește. Mâna dreaptă. Din sus, nu din jos. Eu cum vrei tu. Acum. Jeleu. Care jeleu e diferit? Încercuiește. Bă, știu bine eu. Acum prăjitura. Care prăjitură e diferită? Bravo. Care barcă e diferită? Da, zi în engleză. Hai. Asta. Dar pot să zic Which boat? Which boat is different? Different. Zi. This boat. This boat is different. Bravo. Here it's 5 difference between these two pictures. Can you find them? No. This picture with this picture is different something, no? Yeah, show me the difference. Asta nu are șapca la fel. Fă-i încercuiește. Șapca? Da, poți să așa, fă un cerc așa. Puțin. Ok. This is one different, yeah? It's 5, will be 5, yeah? Another one. Din nou ăsta, că ăsta are decât 1, 2, 3, 4, 5, 6 și ăsta are 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci găsiți două diferențe acum aici. Ia arată-mi-le. Deci una care e? Asta are 1, 2, 3, 4. Asta are 6 și Păi asta da, are... Deci aici ăsta are două cireșe, aici are? Una. Așa, încercuiește o cireașă care nu are ăla. Așa. Amândouă le cercui. Și ăsta, și el mai are o diferență, da? Deasupra capului. Știu. Deasupra capului. Ăsta are o minge și ăsta n-are niciuna. Încercuiește mingea lui ea. Deja avem 3 diferențe, da? Care mai e diferență? Mai vezi o diferență? Da, Care? știu. Când știu, eu trebuie să pun mâna sus. Știu. Da. Ăstea sunt la fel și ăsta n-au, că asta e galbenă și asta e roz. Diferența. Încercuiește diferența? Am două. Nu, doar diferența. Care e diferită? Bravo. Și mai e una. Ultima. Eu știu care. Asta? Păi, are și asta de asta, nu? Cine? Pălărie e diferită. Bluza e la fel. Și fața e la fel. Și ce e diferit? Pantaloni. Bravo! Încercuiește pantaloni. Asta e lecția 2. Asta e lecția 1. Da. 2, 3. Vezi că are... Asta e lecția 4. Nu, aia e pagina 4. Dar lecția e asta, prima. Aici, nu? E aici și aceea. Da, asta e cuprinsul, da. Asta e lecția 1, asta e lecția 2. Asta e lecția 4. E 4 pagina, vezi? Uite, de exemplu, dacă dai aici, asta e prima pagină, 2 pagini, a 3-a pagină, a 4-a pagină, a 5-a, dar lecția e, asta e prima. A 2-a? Ia să vedem aici. Asta e așa, asta. Uite ce scrie aici. Draw a circle around the two pictures that rhyme in each row. Ceacă, murcă, scaun, căciulă, urs, floare. Draw a circle around the two pictures that rhyme in each row.
Yeah. Make a silly rhymes together. My name is Boo, and I live in the zoo. Sometimes time getting wrong. My name is Holly, and I got a pony. Pony, știu eu pony. My name is Holly, and I got a lolly. A lollipop, a lollipop. Știu eu lollipop. La, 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 la. Asta. Deci, ce e asta? Scaun. Engleză. This is a seat. Chair. This is a chair. Chair. And this is a Bear. I went to the shop to get a chair. Oh dear, they gave me a bear. Cercuiește chair and bear. Pe amândoi? Adică Da. așa sau așa? Da, pe rând. Ăla cu ăla. Cu dreapta. Și din jos, de acolo jos, să începe cercul. Așa. Bravo. Chair and bear. Ăsta? I went to the shop to get a hat. Oh dear. I went to the shop to get a hat. Oh dear, they gave me a bat. A pat. I went to the shop to get a hat. Oh dear, they gave me a... Bă, nu ăsta cu... I go to the shop. Nu știu. I went to the shop to get a Flower. Oh dear, they gave me a power. A power? Nu știu cum. Păi da, stai așa, asta, ce e asta? Cum îi zice? Hat. Asta? Flower. This? Stai. Morcov? Carrot. I went to the shop to get a carrot. Oh dear, they gave me a flower. This? I went to the shop to get a horse. Oh dear, they gave me an horse. Nu mai zicem așa, acum zicem cum să numesc. Asta e horse. Horse. This is? Jacket. This is? Fish. This is? Tree. This is? Boat. This is? Egg. This is? Apple. This is? Simple. What is this? Cheese. Okay, this is? Lollipop. This? Ce e asta? Ghețată. This is? Ice cream. Nu mai scrie acolo. This is? Beans. Peas. Beans. Asta e mazăre, zice peas. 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 Socks. I went to the shop to get a socks. They gave me a blocks. Păi nu, trebuie să faci cu ăstea. Hat, rat. Carrot. Carrot. Flower. Tower. Cheese. Peas. Yeah, cheese peas. Good. Hai, începește-le. I went to the shop to get some cheese. Oh dear, they gave me some beans. Peas. I went to the shop to get some cheese. Oh dear, they gave me some beans. Good. Mâna dreaptă. Fish. I went to the shop to get a fish. Oh dear, they gave me a tree. Trees. A fish. No. Jacket. Pocket. Horse. Ice cream. Ice cream. Carrot. Parrot. Parrot. I went to the shop to get a carrot. Oh dear, they gave me a parrot. La papagali zice parrot.
went to the shop to get a mouse. Oh dear, they gave me a cow. Mouse, horse, ice cream shocks. I went to the shop to get some ice cream. Oh dear, they gave me some ice cream. Păi nu, trebuie să faci cu gește de aici. Ice cream, apple, egg, fish, egg, fish, tree, nu merge. But Jacket. still. I went to the shop to get a hat. Oh dear, they gave me a Rat. rat. Că la șoarec se numește mouse și șobolan rat. Poate ăsta e un șobolan mai mare și celălalt. Flower, I went to the shop to get a flower. Oh dear, they gave me a parrot. făcură. I went to the Horse. shop to get a flower. Oh dear, they gave Apple. me a apple. No. Apple shocks. I went to the shop to get an apple. Oh dear, they gave me a egg. No. I went to the shop to get some ice cream. Oh dear, they gave me some. I went to the shop to get a tree. Oh dear, they gave me some bee. Păi nu e. Cred că atâta e. Ăsta nu mai Da, merge. cred că. Ia să vedem ce celălalt. Alo? Ce să te aducă? Așa? Ce ți-a zis? Pe cine l-ai sunat? A, pe nașul? Aha. Bine, hai că fac o țără temele cu fata și te sun după aia. Hai, te pupa. Uf. Asta, bate asta. Hai. Little Miss Muffet. Nu-i Little Miss Muffet. Saturn Tuffet. Santo Toffee. Cross the picture that does not rhyme in each set. Little Miss Frog. Little Miss Frog. Test a dog. Little Miss Frog, test a dog. Sat on dog. Yeah. Little Miss B sat on The key. It's good. Little Miss B sat on what is this? Candy. Little Miss B. Candy sat on tree. It's good. Deci care nu se potrivește, o încercuim, da? Little Miss B sat on A key. Little Miss B. Set on a tree. Little Miss B. Set on a candy. Se potrivește? Șterge. De X. Mâna dreaptă. Și dă ce în guriță. Așa. Yeah. Little Miss Cat set on a Rat. rat. Potrivește. Little Miss Cat sat on a crayon. No. Ăsta cum ce e ăsta? Liliac. Și în engleză cum e ce? Nu știu. Hai să Stai vedem. să căutăm să vedem cum se numește în engleză. Cine crezi că plâns acolo? Cine crezi că zice? Liliac se numește bat. Bat. Ia. Uite cum se zice. Bat. Și Bat. Și... Deci liliac îi Știi zice... cum se zice la mănuși în engleză? Gloves. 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 Nu știu. Eu cum se numește. Glove.
Mănuși, stai. Mai scrie tată pe acolo, bă. Ia uzi. Gloves. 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 Cu V. Gloves. Gloves. Hai. Deci, hai Zicem din nou. Deci ăsta se numește, cat. ăsta, Ia, cum ai? bat. The cat sat on a bat. Se potrivește? Normal. A cat sat on a crayon. Nu. Nu, se potrivește. șterge. Bravo. Aici. Hai să zicem prima dată cum se numește și după aia facem propoziția. Asta ce e? Fox. Box. Bă, știu eu. The fox sat on a box. The fox sat on a socks. The fox sat on a present. No. Șterge. Aici? A chicken Yeah. sat on a... Cum? Bucket. Nu, hai să vedem cum. Bucket zice la găleată, nu? Nu. Fraților, e greu să faci temele și că știe fata mică mai bine engleză decât mine. Bucket. Bucket. Uite. Bucket. The chicken Bucket. The chicken sat on a bucket. No. A bucket. Nu, stai puțin, nu înțelege. Deci asta e zice așa. Chicken. Bucket. Cum se numește? Pen. Pen. The chicken sat on a bucket. The bucket sat on a... Asta ce e? Ten. Ten. Number 10. Ten. Pen. Pen. Deci ten și cu pen se potrivesc. Mhm. Dar acum ăsta e bucket și ăsta e Chicken. chicken. Pen, chicken, ten, chicken bucket. Chicken se potrivește cu bucket? X? Mă fac o linie și terminai. Hai să mai dăm. Ușor, că rup așa pagina. Look at the picture and retell the story. Yeah. Reading stories together is the perfect way to start your child on the right path to reading and to develop their love of books. On this page you may need to give your child prompts to retell the story and discuss what is happening. Say, I wonder what they are doing. Okay, what they are doing here? Ei merg ca Nu să... în engleză. Mm. This family, zi așa, This family it's așa, it's, is walking. yeah, Is walking to find somewhere to sit. for a for a picnic For a picnic and a play, right? and to play. Deci ei se duc, această familie merge să facă un picnic, adică să mănânce și să se joace, nu? Și după aia, They, to play, they is playing, nu? Ce fac aici? se joacă. Well, zi în engleză. Play Deci this family is play. is playing. Is playing. And This family is eating. and this family Is running around with the car because it's raining. bravo. Here, cross out the word that is different in each row. Yeah. Scoate afară. Nu mai roate creionul. Deci, ce înseamnă? Cross out the word Cross out the word. that it's different Cross out the word that's different in each row. in each row. Yeah. Zi, care?
which word is different? La fel, In this row. Different. Not the same. Different. asta, care A și T, aști, Well, this is it. it, Huh? it, Nu, it, it. Stai o să vedem cum se citește. at, it, at, Stai o it, at, it, Stai o It. ma, It, yeah. It. It's. Yeah. It. it, It. at, it, Și at. Ia cum se zice. Ia. At. At. Deci it's. It's. it, at, it, Which is different? Take away. Cross. cum? Cross. A, să fac un cerc. Yeah. Here. Me. Huh? Am. Nu înțeles, A, M, Nu, că și eu. Deci, zi. am, Stai. Am. am, Ia. Am. Deci, am, which one is different? What is this? am, Good. Tu și this. on, or, on. Cred că așa se citește, nu? Ia. On. Power on. Or. On. Or. On. On. Or. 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 On, or, on. Ia sus, unde? Sus. Sau. Nu. Sus. Aici? Aha, asta e în engleză. Or. O. On. On. Which is different? Sau. Or înseamnă sau. Uh-huh. Deci cum ai veni Adela sau Iuli. Adela or Iuli. Adela o Iulie. Bă, acum știi cum... Știi? Teacherul meu Miss Thomas nu știa numele și am explicat cum. I-am arătat litere și i-a zis și ea a zis așa, Adela. Ah, de mama ta, cum o cheamă? Hai. Știu eu numerele cum să zice. Yeah. A-D-L-A, Adela. Hai. Which one is different here? What is this? Or. Hai. Încercă. Aici cum se zice? Us. Da, se citește. Deci se scrie us, se citește. Stai. Us. Us. As. Și ăsta? Up. Bravo. Da. Up. Deci, Us. as. As. Up. Din nou, deci. Up. Us. As. Up. Up. Us. As. Us. Adică as înseamnă noi. Da. Hai, nu mai roade creionul, te rog. Deci, which one is different? What is the name? As. Row. Cross. Sorry. Cross. Să știi că cross înseamnă să faci X, nu să încercuiești, cred. Nu știu. Hai. It. Well. If. Ia, stai să vedem cum se zice.
Ia. If. Da, if. In. Hai, ia mâna din guriță. Scuipă afară ce ai acolo. Creion? Hai. If, in, if. Which one is different? In. Good. Uite, aici zice Jack and Jill went up the hill. Știu eu, Jack and Jill, wake up the hill. Eu știu o țară mai bine să vorbesc în engleză. Tu zici, Jack and Jill, quick. Yeah, do the pairs in each. Uite. Ia, zi. Do, The pa, pairs. pass, Pairs. face, Adică pereche, uite. brand new. Pereche, brand Yeah. new. Ia. Pairs. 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 Yeah. Yeah. Do the pairs Do the pairs in in H. H. Ia. H. Cum se zice aici? Eu. S. S. Nu. A, C, H. A, C, H. Ia. Each. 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 Hai, lasă-l de colorat acolo. Sofie, zi. Do the. Zi. Do the. Do. Uite-te aici, că altfel nu știi. Do The. the pairs Pass. In. Each. Each. Cuss. All. Bravo. Eu. Row. Row. Ya. Rhyme. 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 Yeah. Rhyme. Rhyme. Do the pairs in each row. Rhyme. Practice making up rhymes together. Don't worry if your child doesn't understand at first. Sophie, ne apucăm să mâncăm creioane, mâncați așcurutul, a? Hai, zi, uite de aici. Practice making up rhymes together. Don't worry if your child, adică Sofia, don't understand at first. They will gradually. Try to use examples from this book and then think if your own together. Deci, hai să facem o propoziție cu van și fan. Van. This is a van Van. and this is a fan. Fun. Și dacă se potrivesc, facem ăsta, văzut. Dacă nu se potrivesc, facem un X, da? Van. Fun. I drive a van. Nu, I like a van I like a van. when I see a fan. I like a van when I see a fan. It's ok? Se potrivesc? Make. This is Tap. and this is Mat. bravo. Well, I like a tap when I see a mat. se potrivesc? Nu, mă, serios. Cum nu? Uite. Păi cuvintele se potrivesc? Van, fan. Tap, mat. Se potrivesc. Ăsta ce? Car. Car. Coop. Coop. Cum se citește? Ce e asta? Asta ce e? Cafea. Nu cafea, ce e? Cană.
Și în engleză cum îi zice? E ceașcă. Și în engleză îi zice? Cup. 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 Cup and cup. Huh? Uh-uh. Uh-uh. Așa, ia. Deci, I like a car when I see a cup. A cup. Aici? Fish. When I see a fish. Fish. But Dish. when I like a fish when I see a dish. Aici? Kite when I see a bowl. Sunt mai multe, da? 1, 2, 3, 4. Avem 1, 2, 2 X-uri și 3 OK-uri. Hai, ia-ți că terminarăm temele pe ziua de azi. Ia-ți la revedere de la prietenii tăi. Zi, dacă v-a plăcut, Dacă v-a da, plăcut, stai aici pe scaun să te vadă. dacă v-a plăcut, nu uitați să abonați like-ul de la videourile noastre. Pa! Dacă v-a plăcut, Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să dați like și share. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și share. Și să dați și un comentariu. Și să dați și un comentariu. Și Ca să vadă și copilașii tăi voștri. Și ca să vadă și copilașii voștri, nu uitați să like și subscribe. Bravo! Pa! Pa!